Spotify n-a omorât caseta. Hai, salvează clipul și urmărește contul dacă îți plac explicații simple despre tehnologie. 2026, banda de casetă încă există, pentru că oamenii nu caută doar sunet, caută ritual. Scrie-mi în comentarii, tu asculți cap-coadă sau sar piesele? Și trimite clipul unui prieten care caută casete. Avem noi aici radio pe 4 benzi, casetofon cu redare și înregistrare, Bluetooth, USB microSD, transformă casetele vechi în MP3, are 2 vumetre, microfon încorporat, funcționează la priză și la baterii. Dacă vrei un aparat care te obligă să asculți muzică, îl găsești în linkul din profil. Hai să ascultăm și o piesă. Play.